ziua la toată lumea! Astăzi vom avea un subiect foarte interesant. Bun. Și în urma acestui subiect foarte interesant voi veți face echipele de lucru pe diversele proiecte. Astăzi vom discuta, în primul rând, despre hexagonul metabolic. Ca să fie treaba limpede și clară, 3 și 4 se referă la hexagoane metabolice. La 3, hexagoanele metabolice sunt organizate pe vârfuri, deci cu contact pe vârfuri. La 4, cu contact pe muchii. La fel cum la 1, hexagonul sustenabil este pe muchii și la 2 este pe vârfuri. Despre cele sustenabile am mai discutat și am observat că apar niște chestii interesante. Adică dacă mă apuc și pun content pe vârfuri, ceea ce voi obține va fi o organizare a informației interne și mai apar și alte fenomene interesante legate de transmiterea informațiilor care se duc dintr-un loc într-altul pe dreptunghiuri, diagrame comutative, 2 diagrame comutative sau un ciclu. A doua diagramă comutativă va veni aici. Sau pe ciclu. Iar ultimul este un ciclu. Da. Pe care nu mai discut, este de aici. În care, la ultimul ciclu, care e ciclu, vedem cum se generează problemele și soluțiile, urmărind diagramele astea circulare. La hexagoane metabolice, modul de organizare este diferit. Și aș vrea să înțelegem acum ce înseamnă modul de organizare diferit. Pentru că este absolut interesant. Aici am luat microbiom om în discuție, dar deocamdată, până intrăm noi la microbiom om, e important să vedem pe rețea cum funcționează direct pe modelul cu sensuri cu tot, pe care îl aveți cu sensuri cu tot. Avem 4 faze. Cele 4 faze nouă ne permit să intrăm oriunde, oricât de adânc, în logica materiei. Și vom lucra acum pe această logică a materiei. Deci mă interesează doar sensurile. Acum. După care intrăm în proiect. Vom face și o aplicare pe medicină astăzi și voi răspunde și la o întrebare a Mădălinei, care e foarte interesantă. După acest demers, veți gândi fiecare pe ce proiect vă duceți, dar trebuie să aveți toolkit-ul complet. Pe toolkit-ul corect și complet, ce avem? Avem un ciclu care este spectaculos și care mă duce la o structură pentagonală, care este caracteristica acestui tip metabolic. Mai avem
niște diagrame interesante dreptunghiulare. Eu le-am spus diagrame Nash. De fapt, Nash n-are nimic de a face cu ele, trebuia să le spun într-un fel oarecare. Bun? Și neștiind dacă au fost folosite în altă parte, le-am zis diagrame Nash. Ok. În care informația pleacă din două puncte și se acumulează în alte două puncte. Și mai avem toate celelalte două dreptunghiuri care mi-apar, vor fi structuri de tip diagramă comutativă. Bun? În care, de pildă, pleacă de aici, se oprește aici, dar avem și pleacă de aici, se oprește aici. De asemenea, am acest dreptunghi care este de asemenea diagramă comutativă, în care pleacă de aici, se duce dincolo pe două ramuri. Cu ocazia asta avem și un răspuns pentru Mădălina, care simte nevoia să înțeleagă cum validăm noi dacă am pus bine contentul. Contentul e foarte important. Bun. Înainte de a intra în subtilități și de a pune content și de a vedea cum funcționăm pe modelul autoimun, care este legat de microbiom om, până la urmă, trebuie să înțelegem mecanisme de lucru. Bun, când m-am dus la pentagon, pentagonul conține 3 cicli. 1, care e un ciclu, 2, care e un ciclu, 3, care e un ciclu, 4, care e un ciclu, 5, am zis 3, scuze. Deci, câte cicluri avem? Avem un număr de cicli. Numărul meu de cicli înseamnă pentru mine informație care trebuie să se poată autogenera. Ea se autogenerează, care nu sunt identice. Deci, de exemplu, ciclul ăsta care merge pe un triunghi mare nu corespunde cu ciclul ăsta de aici, care merge pe un triunghi mai mic. Dar acestea sunt cicluri care ne dau, de asemenea, o identificare a problemei. Hai să judecăm acum, să luăm o problemă legată direct de microbiom om și pe subiectul pe care îl avem. Dar înainte de toate, mai avem o mică problemă. O problemă de compatibilitate nu numai între contenturile nodurilor, ci de comportament. Presupunem că aici voi avea un content, un conținut. Acest conținut este umplut de aici. Bun. Umplerea acestui conținut de aici, din partea asta, se face cu un vector în direcția asta. Și de acum începe problema. Unde găsim noi problema mare pe boala autoimună? În boala autoimună, rețeaua noastră din organism este mare, dar ținând seama de două lucruri, aici este rețeaua pe noduri. Rețeaua pe noduri totdeauna transmite informații. Spre deosebire de rețeaua pe muchii, care acumulează informații. Deci, ăsta de aici acumulează informații prin acest ciclu,
prin diagrama comutativă care se duce aici, dar reflectă partea asta, la fel ca și aici. Bun? Deci, până la urmă, acumulează informații datorită a două straturi de obiecte care duc o informația procesată direct sau indirect după ce a trecut printr-un mecanism de procesare amplu. De exemplu ăsta, punctul ăsta de aici, e hrănit de aici, de dincoace, dar informația a trecut printr-un sistem. Ea a fost consumată, preluată, dată mai departe, iarăși dată mai departe, până când ajunge din nou să intre în sistem, poate intra direct sau nu. Bun. Deci vom avea un mecanism de procesare care este automat și pe care îl putem descifra pe etape și mai avem vectorii. Ce se întâmplă, de exemplu, dacă într-un mecanism de procesare informației, cum este aici în zona metabolicului, aici se consumă informația, se ronțăie. Dincoace, ce se ronțăie, se transmite, se dă mai departe. O ia pe linie și duce mai departe niște concluzii. Unde întâlnim noi genul ăsta de mecanism metabolic? La sistemul nervos. La sistemul nervos, eu ce am? Am o grămadă de dendride venite de la alți neuroni care se lipesc de corpul neuronului nostru și bagă informații. Informația este ciclată aici, în ciclul ăsta mare, dar în această ciclare, în ciclu mare, ea este ronțită în bucăți. Ronțeala asta în bucăți este cea importantă. Concluziile sunt trimise mai departe pe rețea. Ok. Există și o zonă de trimitere a concluziilor pe rețea. Asta, de pildă, dacă aici e intrarea, aici este ieșirea, clară, unde cum se duce? Tot pe mai multe căi. Deci vom avea mai multe căi de a împrăștia mai departe. Ce se întâmplă, de exemplu, la boala autoimună? Se modifică starea vectorului. La modificarea stării vectorului, să ne uităm un picuț cum arată o posibilă modificare a stării vectorului. Aici am ADN. Cum citesc eu adenina? Eu am aici o secvență care este un ciclu hexanic și nu pentanic și mai am încă un pentan separat. E posibil să-l conectez invers? Nu cu azotul în partea asta, ci cu un terminal de ăsta. Asta înseamnă că am schimbat complet vectorul informațional. Mai țineți minte că mai discutam noi, la un moment dat, despre puterea banului și banul puterii. Dacă în loc de puterea banului am scris banul puterii, ce s-a întâmplat cu vectorul ăla? O ia invers. Bun. Deci, să reluăm ideea. Avem 4 nivele care sunt perfect stabile. Odată, hexagonul sustenabil. Hexagoane sustenabile care sunt prinse pe vârful nivelul 1, pe muchii nivelul 2. Deci 2 până acum. Hexagonul metabolic care sunt prinse pe vârfuri sau pe muchi. Avem 4 stări.
4 stări fundamentale, iar în aceste 4 stări, pe cele 4 tipuri de rețele care se formează, trec vectori. Bun. Când avem vectorii coerenți, ei se coerentizează, sunt coerenți. Atunci informația se metabolizează, avem în interior o grămadă de mecanisme mici sau mari și pe 3 și pe 4, de transmitere pe 3, de consum a informației, dintre care se face selecție a unora, altele se rejectează. Bun? Avem aici ceva informație care se rejectează. De exemplu, dacă mergem pe această linie, ne uităm la acest punct. Mi-e învin o grămadă de informații către acest punct, dar care nu sunt consumate în cadrul acestui triplu fractolon. Corect? În acest triplu fractolon, pe care îl descriu acum, nu mi se consumă. Ăsta e fractolonul și fractolonul. Se duce în alt triplu fractolon ca să fie consumat. Și atunci nu e într-o singură direcție, în două. Dar pentru echilibrul acestui triplu fractolon, informația respectivă nu ajunge. Este o informație care se externalizează în altă parte. În schimb, dacă mă duc aici, pe acest ciclu, vedem? Informația se duce aici și se relaționează în continuare aici. Și pe ăsta se duce, dar nu se duce pe fiecare în parte. Asta este o informație care se consumă interior. Dacă ea se consumă interior, înseamnă că rolul acestui triunghi este de acumulare de informație pentru a fi oferită unei alte structuri. Bun? Și acum să încercăm să descriem un pic ce se întâmplă luat la modul general. Luat la modul general. Putem să dăm acum o sursă senzor-decident unui astfel de hexagon. Dacă aici eu puteam să spun fără discuție că sursa este zona din care pleacă vectorii, da? Și a doua sursă era una de tranzit, senzorii veneau în felul ăsta, adică erau de tranzit, iar decidenții, ăsta era cel care acumula, iar ăsta era tot un decident de tranzit. Când merg aici, eu nu merg la fel, nu am aceleași... pentru că, uitați-vă, aici, de exemplu, am într-adevăr, pot lua asta ca sursă. Pentru că de aici mi se împrăștie doi vectori. Ăsta. Da. Dar mai e și ăsta. Așa e. Ăsta poate fi sursă, ăsta poate fi sursă. Bun. Am eu în cadrul transmiterii de informații o fază în care se schimbă în mod categoric comportamentul? Când ăsta este sursă sau când ăsta este sursă?
Vom face acum o analiză. Deci, care este sursa bolii autoimune? Reglarea sau parolelor Nerecunoașterea parolelor de comunicare între celule. Corect? Bun. Foarte interesant, pentru că eu acum voi lua alternativ sursa aici sau sursa aici. Câte stări are, din punct de vedere autoimun, organismul? De agresivitate sau de compatibilitate? Corect? Ce se întâmplă, de exemplu, când se blochează un canal de calciu la o glandă cu secreție internă? Se blochează toate canalele de calciu și canalele de calciu blocându-se nu mai permit secreția hormonului pentru că se îngustează canalele de ieșire. Inclusiv la diabet. Bun. Deci poate fi un amănunt mic creatorul unei probleme mari? Da. Bun, deci ăsta este sursa. Care ar fi senzorul pe care îl punem aici? Da, dar eu acum am două probleme. Am problema microbiom-om. Deci, deocamdată vorbesc de om. Ăsta e triunghiul om. Iar ăsta la altul e triunghiul microbiom. Bun. Aici, când merg, am senzorul omului. Cum arată senzorul bolii autoimune? Ce simte omul? Incoerență funcțională. Pe diverse nivele, corect? Cât de departe se poate duce incoerența funcțională? Până la distrugerea sistemului. Care e decidentul în condițiile astea în care eu am nerecunoașterea parolelor de comunicare și incoerența funcțională? Care este decidentul? Agresivitatea internă. Deci cum acționează organismul? Atacându-se singur. Bun? Bun, ne oprim un picuț că... Nu, încă nu ne oprim, mai avem treabă. Ne uităm acum la partea cu microbiomul. Care este sursa microbiomului? Trebuie să fim atenți pe sursa microbiomului. Da? Ce face microbiomul? De ce este necesar? Reglarea contactului cu mediul extern. Suntem de acord cu asta? Reglajul contactului cu mediul extern. Bun. Senzorul microbiomului, care va fi aici, care este? Senzorul aplicat este ce? Senzor legat de corp sau senzor de exterior? Microbiomul lucrează la fel de banal ca un sistem de baricentri care reglează presiunea și simt presiunea.
Bun? De ce simt? Ce simt, până la urmă? Microbiomul ce simte? Presiunea? Ceva asemănător cu presiunea sanguină. Cum? Da. Da. Variația de stare. Variația de stare pe ce? Pe ce fel de stare? Pe echilibru intern. Pe echilibrul funcțional. Deci, Grigorina tocmai a depășit un prag în care microbiomul o pedepsea pentru că a fost prea epuizată. Lucrând prea mult și a scăzut imunitatea. Asta e foarte interesant pentru că vine pe partea de decident. Ce decide microbiomul? Are un portofoliu de decizie microbiomul. Care e acel portofoliu de decizie? Păi, el poate să-i creeze Grigorinei dureri de cap, a doua, febră, corect? Depinde unde are tropism. Da, depinde unde are tropism, așa este. În fază finală poate să-i creeze boală autoimună. Bun? Deci dă portofolii de acțiune asupra organismului în funcție de tropism. Adică nu te poți aștepta ca microbiomul să acționeze la orice infecție la fel. Simptomatologia e diferită. Are tropism pe ceva, acționează acum. Bun. Și acum începem să completăm un picuț pentru a putea vedea cum arată ciclurile funcționale. Pentru că devine interesant de aici încolo. Extrem de interesant de aici încolo. Bun. Nerecunoașterea parolelor de comunicare și portofolii de acțiune asupra organismului în funcție de tropism, ce îmi creează? Ia gândiți-vă. Deci ești într-un oraș în care toată lumea vorbește altă limbă. Bun? Bun. Și ți-e foame și te duci la piață. Tropismul tău te duce să te iei de mâncare, dar nu poți comunica. Capeți mâncare? Devii inventiv. Gesticulare, adaptare. Depinde ce mecanisme ai de care ce te interesează. Probabil că se produce distrugere localizată strict pe locul unde nu le cunoaște. Da, de exemplu, renunță la anumite celule pe care le omoară ca să se hrănească din ele. Bun? Organismul atacat, pur și simplu, sacrifică din celulele proprii și le consumă conținutul. Bun? Unde vedem chestia asta? Vedem, de exemplu, la găurile în creier, pe care le formează persoanele care se intoxică adânc cu diverse substanțe. Și e foarte, foarte drăguț să ne dăm și noi seama cum arată niște găuri în creier, astea sunt făcute de viermi, de giardii. Da? Dar asta, de exemplu, e făcută de alcool. Aia e de alcool. Asta de cannabis. De cafeină și nicotină. Da, Da. că nu sunt găuri fizice acolo.
Cum? Există, nu sunt găuri fizice. Există o boală numită leucomalacie, prin care există boli fizice. Dar ce acolo este de fapt o reducere a vascularizației. Este aceeași poveste. Este printr-o buclă de asta, de cum v-am arătat eu, că poți fi niște bucle mai lungi, mai largi. Dar substanțele neuronale există. Da, Este funcțional. Asta e, da. da, dar nu mai funcționează. E funcțional, dar este oprit, e blocat. Nu ai funcționalitate acolo. Nu mai e funcționalitate. Iar dacă nu mai funcționează o vreme de timp, rămâi cu găuri. Pentru că organismul nu hrănește ce nu folosește. Ok? Da, v-am arătat din coa cât de interesante arată mecanismele astea de utilizare a informațiilor. Nu face gaură aici, o transmite mai departe, e o întreagă rețea de lucru care determină reacțiile ulterioare. Deci noi am ajuns acum aici. Ce punem? Nerecunoașterea parolelor de comunicare și portofoliul de acțiune asupra organismului în funcție de tropism. Ce îmi creează? Comportamente tipizate. Bun? Discutam cu Grigorin înainte de a începe cursul. Eu întrebând-o pe ea, care sunt echivalentele baricentrilor în... Ia, spune, povestește. Ce legat de virus ce vorbeam? Da. Era vorba de cum se activează virusul la diferite temperaturi, că numai la temperaturi scăzute există capsida numită hemagglutinină, care se agregă la temperaturi scăzute, iar la temperaturi crescute se dezagregă și atunci nu poate să adere de membrana celulară și să intre în celulă. Ăsta ar fi motivul principal pentru care în sezonul rece au loc infecțiuni virale și nu vara. De altă parte, mai există un alt tip de proteine. Eu zic să vii lângă mine ca să se audă. Se aude. Deci cele două tipuri de proteine care acoperă capsida virală sunt hemaglutinina și neuramidaza. Stop. Fiecare dintre acestea reprezintă niște porți decizionale. Apare hemaglutinina, am un comportament. Comportamentul A1. Nu apare, apare comportamentul A2. Apare hemaglutinaza, apare comportamentul B1. Nu apare, îl avem pe Neuramidază, da. neuramidaza pe B2. Asta înseamnă că am două comutatoare care pot fi pe pozițiile deschis-deschis, deschis-închis, închis-deschis, închis-închis. Deci, eu am comportamente tipizate. Ce e cel mai interesant e faptul că există variațiile în acestor tipuri de proteine care se traduc, de fapt, în incapacitatea de a avea imunitate pe termen lung. Pentru că schimbă foarte, foarte rapid învelișul. Și dacă ai un tip de înveliș, învelișul este format în principal de acid sialic. Și modul în care există succesiunea aceasta de acid sialic, vei face un anumit tip de anticorpi. De aia, chiar și în cursul unei epidemii, poate să schimbe învelișul virusul și să nu ai eficacitate, să nu ai imunitate. Deci pot pune comportamente tipizate alternative? Distanțele la decizie pot fi mici. E un sistem haotic. Poți merge pe deschis, etc., dar sărind de la unul la altul. Dar acolo sunt doar tipizate, pentru că în momentul în care nu există valori de recunoaștere și în cealaltă încearcă. O clipă. Deci aici nu mai recunosc parole de comunicare. Nu comunică unul cu altul. Nu. În partea asta la alta am o chestie haotică. Deci, dăm permisiunea. El știe, nu știe limba.
Nu știe limba, habar n-are limba, dar are nevoi. Bun. Și, deci, se duce, în funcție de tropism, am nevoie să mănânc. Însă are un număr de libertăți comportamentale fix. Dar nu sunt tipizate. Eu atunci creează unele noi să Nu creează. sunt tipizate. Sunt tipizate. Noi, celule noastre, de exemplu, au 4 stări. Starea de normalitate, starea de hiperexcitabilitate, starea de apărare și starea de hibernare. Nu pot spune care sunt triggerele care ne duc pe noi la aceste 4 stări, dar le joacă cât pot de mult între aceste 4 stări. Însă, noi acum ne punem problema, ca niște oameni serioși ce suntem, asupra vectorului. În ce fel nerecunoașterea parolelor de comunicare mă duce la comportamente tipizate? Bun. Și ca să avem toată povestea la îndemână, vreau să vedem în mare, în termeni largi, care este modalitatea prin care noi putem să intrăm pe aceste... Deci, tipizarea asta e destul de adâncă, organismul la nivelul ăla creează niște comportamente reflexe automate, dar complexe. Și mă opresc la vectorii de comunicare au direcții. Să vedem care sunt direcțiile de comunicare. Direcțiile de comunicare sunt aici. Mă întorc și mă uit la unghi. Ăsta este unghiul. Intru aici, recunosc unghiul. Care este unghiul? Ăsta? Da. Dar avem și paralele la el, nu? Da. E aceeași poveste. E ăla. Doamne ajută. Dar ăsta ce înseamnă? E cu verde, este? To be. To be. Ce interesant. Va să zică, eu aici, când intru pe comportament, îmi explic printr-un to be. Adică, sunt. Cum sunt? Să reluăm nodurile. Nerecunoașterea parolelor mă duce în comportamente tipizate alternative. Da? Cum sunt? Sunt confuz. Starea de confuzie. Bun. Începe să fie interesant. După ce îl completăm unul cu tot, o să vedem cam cum se întâmplă cu bolile autoimune. Da. Deci, ce-ar fi să schimbăm vectorul? În loc de sunt confuz, se devină creez confuzie. Bine? Și pun mai jos, sunt confuz, se duce în creez confuzie. Dacă am ajuns în felul ăsta, mi se schimbă sensul vectorului și nu mai am metabolic. S-a rupt metabolism. Dar cum se duce din a fi în a crea? Prin schimbarea sensului. El tot pe a fi rămâne, da? Da? Hai să nu zic creez, confuzionez.
E tot una. E a face confuzie. Da, a face vine în altă direcție. Dar eu ar fi trebuit să am aici niște cuvinte mai de genul vârful muntelui și muntele vârfului. Trebuia să caracterizez mai bine starea, ca să pot să păstrez acest a fi. Deci, dacă nu vreau să încurc vectorii, întrebare foarte bună, punem existența confuziei care mă duce la confuzia existenței. Da, așa da. Și suntem și de acord. Bun. Care te duce la ce? La comportamentul contradictoriu. Același vector l-am și mai departe, dar trebuie să vedem ce e acolo. De exemplu, punctul ăsta, nu știu nimic de el. Bun. Pe ăsta nu știu nimic de el, hai să vedem cine este. Între portofolii de acțiune asupra organismului în funcție de tropism și incoerența funcțională, mi se generează ceva nou. Deci, haideți să vedem. Vreau să mănânc, am tropism către piața de legume, dar sunt incoerent funcțional. Bun? Sau piața e incoerentă. Sau piața este incoerentă funcțional. Ce mi se generează aici? Cum? Rezultate întâmplătoare? Piața este incoerentă. Complet incoerentă. Eu aș vrea să mănânc ananas fript. Bun. Am vreo șansă să mănânc ananas prăjit? Cum? Întâmplător. Se poate întâmpla, cine știe ce minune, vine un cubanesc cu un ananas în traistă, îl pierde în focul de pe marginea drumului și eu trec pe acolo și mănânc ananas prăjit. Da, da, eu sunt incoerent, nu? Piața incoerentă, eu am tropism, dar n-am bani. Deci rezultate pot fi neașteptate. Aleatorii. De acord până acum? Avem de făcut să vedem cum se petrece de la comportamentele tipizate către rezultate aleatorii. Da? Pe un verb de tip to be. Asta este istoria. Pe un verb de tip to be. Cum? Da. Care este starea? Încă o dată. De la comportamente tipizate, eu știu să fac 3, 4, 5, 10 chestii, punct, că așa e programat organismul meu, și la rezultate aleatorii fac ceva și iese ceva la care nu mă aștept. N-am nicio calificare în direcția respectivă. Bun? Cum mă simt eu? Când obții rezultatele respective. Da, cum ajung eu dintr-o parte la rezultatele aleatorii?
Gândiți-vă că vă duceți și jucați jocuri de noroc în mod aleatoriu ca să câștigați $1.000.000 de dolari cu care să vă cumpărați barca mult visată. Barbut. Cum? Barbut. Da, mă rog, indiferent. Dar nu mai sunt utilizabil. Utilizabil înseamnă că știi sensul lui. Dar atunci să faci altceva decât chestiile alea. Bun? Ce faci? Te aștepți să ai noroc, să fie pronia divină care să-ți dea șansa să... Deci, cum ești? Cum te simți? Norocos. Nesigur, nesigur. Dar ca să ai totuși șansa unor rezultate, chiar dacă șansa e mică, tu te simți cum? Ieșit din tine. Deci care e rezultatul? Conectarea cu sisteme mai largi. Ești ieșit din tine. Bun? Detașare. N-aș zice doar că îți fuge corpul eteric, că ești influențat de unde, că nu știu ce. Deci nu mai lucrezi în sistem închis. Se deschide sistemul. Și când se deschide sistemul, la boala ta autoimună, poți să faci, să zicem, alergii. Ai tendința. Cum ieși din tine, poți să faci alergii sau să nu faci alergii. Poți întâmplător să miroși nu știu ce flori de tei să-ți treacă alergia. Acțiunea devine nesigură de tip homeopatic. O informare mică, o informație mică poate avea consecințe pozitive mari sau negative mari. Deci, mai păstrezi coerența care îți permite să-ți organizezi informația proprie? Nu. Și atunci ce faci? Ceri ajutor. Unde? Întâmplător. Când ceri ajutor întâmplător, ce se poate întâmpla? Cancerul este boală autoimună, apropo. O putem considera boală autoimună? Privită din perspectiva aceasta a haosului întâmplător? Asta este cu totul altă istorie. Deci, putem pune aici, ești haotic? Sau disarmonic. Sau... Haos, disarmonie, care poate provoca orice. Este pe verbul a fi. Da. Deci am putea înțelege că dacă ducem în sens invers și avem ordine și armonie, respectiv la boală ar putea fi mai ușor să nu sub control sau Da. să nu-și mai manifeste efectele. Nu sub control, dar ea se va duce către comportamente tipizate alternative, anterioare. Ok? Trecând prin haos și disarmonie, să ajungi din nou aici. Motiv pentru care oamenii, de exemplu, fac războaie. Asta nu e de dezintegrare, nu? Da. Să intre înapoi în aceeași matcă pe care a avut. Dar asta nu înseamnă că mai rămâne metabolică toată treaba asta. Bun? E interesant. Mergem acum de la rezultatele aleatorii către incoerența funcțională. Cum se întâmplă ca rezultatele aleatorii să creeze incoerență funcțională? E tot printr-un a fi. Deci nu se confirmă nimica din predicțiile organismului. Orice încearcă e aiurea. Și cum ești în starea aia? Disperat, nu?
Deci, vectorul îmi spune limpede, de la starea de confuzie, mă duc la haos, disarmonie, iar aici la ce te duce? La degradare. La degradarea relațiilor interne. Pentru că intră alt mecanism în funcțiune care spune că ceea ce nu se folosește nu se păstrează. Tu dacă ai o zonă care se degradează, organismul o omoară. Cum o omoară? Mitocondria nu mai hrănește. În schimb, trage de lizozom, care împrăștie enzimele de lizare, el explodează și omoară celula. Da. Bun. Wow, ce drăguț. Vedeți voi? Se poate face fie moarte celulară programată, adică apoptoza, cum zice domnul profesor, fie dacă nu moarte prin fagocitoză dată de fagocite, nu lizozom, ci fagocite care aparțin sistemului imun. Deci, pur și simplu, fagocitele tale proprii îți mănâncă ce consideră că sunt că nu este haotice total și periculoase. Îți mănâncă, de exemplu, celule canceroase. O bună bucată de timp. Până când alea devin prea multe și nu mai pot fi consumate. Vedeți, e alt tip de comportament. Eu aș vrea acum, am văzut ca exemplu cum funcționăm, să luăm vectorii ăștia. Ca să vedem cum merge ciclul ăsta, fiecare ciclu în parte, dar trebuie să le consumăm. Incoerența funcțională mi se duce în portofolii de acțiune asupra organismului în funcție de tropism. Bun? Dar, ce verb am aici? Ne uităm și descoperim verbul ăsta, nu? Adică a crea. Wow! Foarte tare! Deci, incoerența funcțională mă duce către portofolii de acțiune asupra organismului în funcție de tropism. Bun? Organismul încearcă. Ba vreau aia, ba vreau aia, ba îmi place aia, ba îmi place celălalt. Am incoerență funcțională când femeia este gravidă, de exemplu, și vrea să mănânce tot soiul de chestii. Pe încercare de eroare. Chiar se produce scăderea imunității în sarcină. Da? E normal. E normal. Da. Incoerența funcțională se duce în portofoliu de acțiune asupra, de capul meu, în funcție de tropism. Și ce avem aici, încă o dată? A crea. Crearea. Ce se creează? Păi am o incoerență funcțională. Bun? Nu mă simt bine. Femeia în graviditate nu se simte bine, să zicem. O doare capul. Și are pofte. Poftele vin la tropism. De ce are nevoie de poftele alea? Nu cumva pentru că îi trebuiesc niște oligoelemente care să-i stabilizeze genomul în dezvoltare al fătului sau propriului organism, care trebuie să intre într-o stare coerentă unul cu altul. Deci, oligoelementul ăla se spune că acționează asupra genomului, unui segment din genom, și acțiunea respectivă nu trebuie făcută neapărat oligoelementul se lipește de genom. Structurile de apă pot duce informații oligoelementului la genom și ăsta declanșează creșterea unei părți din organism noi. Deci organogeneza. Dar dacă nu are acele oligoelemente,
mănâncă enorm ca să găsească un pic de oligoelemente în hrană care să-i asigure programul de desfășurare a genomului. Și se face mare cât o balenă cu grăsime acumulate inutil. Pentru că, de fapt, îi trebuiau numai acele oligoelemente. Restul e rău. Bun. Ce se creează? Se creează. Ce se creează? Incoerența funcțională creează portofolii de acțiune asupra organismului în funcție de tropism. Cum creează? Totdeauna vă puneți întrebarea cum. Cum le creează? Comunicarea cu cine? Cu organismul. Ia gândiți-vă că suntem microbiom om. Bun? Ce face mama cu pruncul în burtă? Are un permanent dialog, dar nu numai cu pruncul. Copilul când iese din burta mamei are vreo bacterie în el? Teoretic nu. Teoretic doar după naștere începe să... Nu? Da, teoretic nu, dar acum am văzut că sunt teorii noi care spun că de fapt lichidul amniotic n-ar fi steril. Dar teoretic, ce se știe până acum, este steril. Deci nu are bacterii. Da, da, uite, vezi? Teoretic. Dar nu se poate extrage lichid amniotic? Ba da. Și-au găsit. Deci au făcut. Nu se extrage când ăla e în burtă. Ba da, tocmai Da, asta da. e ideea, că zic că ultimele studii, cercetări, bine, spun că de fapt nu este steril. Crearea comunicării cu organismul prin intermediul microbiomului. Asta are un sens total. De unde vine sensul microbiomului? Hai să ne uităm. O luăm de la început. Incoerența funcțională, am mâncat, dar nu diger, care mă duce la portofoliul de acțiune asupra organismului în funcție de tropism cu ajutorul microbiomului. De ce vorbim sarcină în context de incoerență funcțională? În orice condiție se întâmplă acela. Deci pentru orice fenomen, mama poate respinge fetul. Este un proces autoimun de nerecunoaștere. Comportamentul invariant. La momentul meu, mă gândeam la altceva, că în momentul în care femeia rămâne însărcinată, practic în organism trebuie să activeze un anumit tip de program. Păi ăsta e program. Deci programul îmi spune foarte clar aici, Nu, nu-mi place ideea de incoerență, asta era. Înse- Nu prea văd cum să pun pe sarcina cu incoerență. Da? în primul rând, pentru că tu n-ai născut până acum pe nimeni, dar întreabă femeile care au născut și o să-ți povestească. Asta sunt operații de sex și am Nu, mersi, nu mi și să La laborator facem niște... Uitați, nici nu înțelege de unde vine incoerența în sarcină și am născut. Totul e după niște programe bine Asta zic și eu, nu? pe care se desfășoară, nu în controlul mamei, dar se desfășoară. Da, draga mea, dar E incoerența atunci. incoerența ta funcțională, datorată, să zicem, faptului că toate organele interne se aplatizează, se bagă într-un colțișor, fătul crește și ocupă tot volumul burții. Cred că asta se E un program. tocmai datorită unui program și din cauza asta Nu se se întâmplă distrug haotic, și exact. nu încetează Da, dar dacă întrebi vezica ta urinară care este făcută foiță, dacă se simte bine, ea nu se simte bine. Mintea ta însă suportă, asta e altă istorie. Ficatul tău trăiește bine când e înghesuit într-un loc și primește șuturi de la picioarele copilului? incoerență. Da, sigur. Că se schimbă programele
semnalele proprii. Bineînțeles, și atunci e incoerență funcțională. Sau depinde din ce unghi privești. Tocmai. Nu depinde. Tu te simți bine pentru că crești un pui. Dar nu mai poți să alergi cum alergai, ți se umflă picioarele, se fac cât stâlpii de pod, etc. Astea sunt incoerențe funcționale. Dar pe care le suporți, pentru că programul tău intern e făcut să metabolizeze aceste chestii. Incoerența se leagă de haos. Și atunci, de asta nu se... Am înțeles ce spun la asta. Pentru mine, dar am întrebat. Interpretări personale cuvintele. George, e bine că ți se mai schimbă harta mentală. Așa. Ne întoarcem un pic. Vreau să vedem de aici, de la reglarea contactului cu mediul extern și mergând la incoerența funcțională. În primul rând, ce verb avem? Ăsta de aici. A dezvolta. Mă întorc și pun dezvoltarea. Hai să vedem ce dezvoltăm. E interesant ce dezvoltăm. Deci, reglarea contactului cu mediul extern care mă duce la incoerența funcțională. Ce se dezvoltă? În procesul de reglare, da? Când ai făcut o reglare, mai prins postul care era înainte? Când la radio reglezi? Nu. Vrei să ajustezi. Dacă postul ăla ți-ar fi dat ție o muzică pe care o doreai și care te face să dormi liniștit, mai prins muzica aia care dormi. Sau prins cu totul altceva. Eventual ceva care nu te mai face să dormi liniștit. Sau poate ceva, deci hazard. Da. Ce se dezvoltă? Readaptarea. Readaptarea permanentă la condiții schimbate. Ei, nu. Se readaptează în permanență. Tu, de exemplu, dacă bei bere, bei bere seara, da? Te readaptezi la nevoia de a face pipi toată noaptea? Da? E o întrebare simplă. Adică te trezești, faci pipi, te întorci, sau faci pe tine în pat? O sarcină, spre sfârșitul sarcinii, aproape că pot în fund, ca să nu te sufoci. Dar tot dormi așa. Dormi, dar te readaptezi la condiții noi. Ok. Hai să mergem mai departe. La funcționare funcționale, acolo ajungeam la nefuncționare, nu? Păi da. Unde ajungeam? Uite, ia gândește-te. Am reglarea contactului cu mediul extern, care mă duce la dezvoltarea readaptării permanente la condiții schimbate și incoerență funcțională. Tu când te readaptezi în permanență, mai dormi bine? Noaptea, după ce ai băut bere și mai faci de 20 de ori pipi noaptea, poți să spui că dormi frumos și te trezești odihnit? Asta e ideea, că e funcțional incoerent. Ba da, ești foarte incoerent pentru nevastă ta, care doarme în același pat. Dar și pentru tine ești incoerent. Ai mecanisme de adaptare, asta este altă poveste. Ok? Și o să urmărim ca să ne lămurim, dar hai să terminăm asta, că mai avem un pic. Domnul profesor, Da. ținând cont de tine.
Lunați mai pe loc de incoerență funcțională, tocmai ce a zis adineauri, readaptare funcțională? Haideți să ne uităm noi un picuț la povestea pe care o avem cu boala autoimună. Și mă uit numai aici. Reglarea contactului cu mediul extern, care prin dezvoltarea readaptării permanente la condiții schimbate, mă duce la incoerență funcțională, dar din perspectiva bolii autoimune. Să luăm o boală autoimună. Bun? De tip 1. Diabetul de tip 1. Boala autoimună clasică. Bun? Ce faci la boala respectivă? Poți să reglezi contactul cu mediul extern și încerci să readaptezi permanent în condiții schimbate. Începi să mănânci aia, până nu renunți la aia, te duci la alta. Te duci la aia, te mănânci la alta. Da? Și concluzia finală, cam care este? Este incoerența funcțională? Ajută regimul alimentar modificat la rezolvarea diabetului tip 1 sau de tip 2? Nu, doar să-l controlezi, dar nu rezolvă. Nu rezolvă. Incoerența funcțională rămâne Pentru că mai sunt și alte mecanisme implicate. Sunt multe, da, dar ca să merg pe mecanisme implicate mai fine, eu trebuie să mă duc pe 7 și 8, pe care nu le-am. Dar pe același tip de analiză. Și atunci nu aflu doar cum se întâmplă, determin la nivel mai fin, cu o granulație mai mică, ce intervine acolo. Profesor, pot să vă întreb ceva? Mai venit o idee. Atunci când derapează mașina, o ploaie, să spunem, și o ia într-o parte, tendința e să tragi invers de volan și atunci derapajul e mai mare. Dacă te duci în direcția în care a derapat mașina, poți să sabotezi informația și să reversezi sensul. Da. Corect. Corect, de astea sunt mecanisme. Cum poți să sabotezi informațional sau sensul de... Acum, cred că e o chestie îndrăzneață, dar E îndrăzneață și poți să salvezi o boală autoimună locală, îmbolnăvirea restul organismului. Că dacă tu, de exemplu, ești aici și transmiți mai departe și ai stricat metabolismul ăla te duce la un moment dat la o relativă rezolvare a problemei, dar tu l-ai stricat și el duce mai departe informația în sistem, oricum ai lua-o, ai salvat celulele alea care sunt metabolice și dai peste cap tot organismul. Exemplu, cancere, care sunt incontrolabile. Sunt veșnice, nu mor, până nu consumă tot organismul și distrug tot echilibru. Ce facem cu cei care s-au vindecat totuși? Cu o intervenție. Intervenție sau cu altceva funcționează, dar nu pe nivelul ăsta de granulație. Da, începem să ne prindem. Dacă vreți, mai continuăm. Dacă nu, vă dau pauză, că văd că deja tropăiți. Cum vreți. Bine, pauză. Ok. 5 minute pauză. Vă rog să vă uitați acum la mecanismul următor. Deci, până acum toate bune și frumoase, nu mai îl iau ceilalți vectori pentru că ați înțeles. Iau însă mecanismul, unde ești, Claudiu? Tocmai a plecat? Așa? Mecanismul în care se generează automate laticiale. Am schimbat sensul unui vector. Ceea ce se întâmplă acolo va fi un proces haotic. Al doilea lucru pe care trebuie să-l vedem, să-l avem în vedere. Am plecat la nerecunoașterea parolelor de comunicare
care prin stare de confuzie mă duce în comportamente tipizate alternative, care prin haos și disarmonie mă duce în rezultate aleatorii, care prin degradarea relațiilor interne mă duce în incoerența funcțională, dar avem și reglarea contactului cu mediul extern, care prin dezvoltarea adaptării permanente la condiții, dezvoltarea așa, mă duce la incoerența funcțională. Deci, eu am două puncte în ce spuneam eu, diagramele Nash, două puncte de plecare în acest dreptunghi și din fiecare pleacă alt vector care mă duc în două puncte de sosire diferite. Și acum ne uităm la acest mecanism potențial al bolii autoimune. De ce? Pentru că eu am, în cazul acesta, posibilitatea să-mi ating aproape haotic ținta asta plecând de aici sau de aici, din două locuri, ăsta e un loc, ăsta e un loc, dar tot din aceleași puncte pot să ating și altă țintă. Vă să zic că asta este genul unde dai și unde crapă. Tu vrei să faci ceva și iese altceva, pentru că s-a ales alt drum. Bun. Vă să zic că eu pot ajunge de aici, aici, dar și de aici, aici. Iar din aceste două puncte pot să ajung și la aici. Nu mai am o cauză și un efect, am cauze diferite și același efect, sau o cauză cu două efecte. Am o aceeași cauză cu două efecte diferite. Bun. Ai un exemplu? O cauză cu două efecte? Da. Da, sunt sigur. Veninul de șarpe. Ce poate face veninul de șarpe? Veninul de șarpe. Acționează pe o proteină numită tetrozotoxină. Așa. Care blochează canalele de sodiu. Da. Și te paralizează. Da. Bun. Ea te paralizează, poate să te și omoare, sau te poate vindeca de calciu, de cancer. Dar în doze mult mai mici. În doze... Uite, vezi, aici e interesant. Dozele mici ce permit? Reglaje. Stați ușor, luați-o ușor. Când merg pe 4, eu am aici comportamentul în cooperare cu tripifractoloni, în care tot ce se întâmplă aici se relaționează la alți fractoloni care ne apar în continuare. Bun? Și atunci te mușcă șarpele și venind de șarpe nu-ți mai permite să acționezi prin tripifractolonii tăi asupra altor tripifractoloni, pentru că paralizează întreg. Nu numai sistemul nervos. Se paralizează pompele de sodiu. La tetraotoxină, la TTX, se paralizează pompele de potasiu. Ăsta este tundul venind, a scos din tetraodon, dintr-un pește arici. Bun. Dar aici
aceste celule se hrănesc prin osmoză. Nu trăiesc o informație peste tot venită. Vedeți că informația care curge coerent se găsește pe câteva linii. Asta este o linie de curgere coerentă a informației. Dar în rest, informațiile vin, pleacă, asta e altă sursă de curgere continuă. Dar nu curge continuu cum curge pe 3. Bun? Altfel, multe se bat cap în cap. Și când se bat cap în cap, tot ce vine acolo este pe osmoză. De exemplu, când merg în direcția asta e pe dreapta, când merg în direcția asta e pe stânga, eu nu pot face un schimb de informații la nivelul acestei drepte. Dar din aproape în aproape vin niște informații, dar nu se transmit liniar. Se transmit numai între vecini. Vecinul ăsta și vecinul ăsta, sau ăsta și următorul, pe nivelul acestei drepte, nu transmit decât între ei. Și nu numai că nu transmit decât între ei, dar sunt foarte interesanți că transmiterea pe asta se face pe diagrame Nash. Le vedem? Deci, vectorii ăștia care sunt suciți sunt băgați într-o diagramă Nash. Este un tip de procesare a informației care permite cumva o protecție împotriva veninului de șarpe. Veninul de șarpe poate acționa local, omorând celulele incoerente, dar dacă intră aici și paralizează sistemul nervos, omoară animalul. Dar pe asta se bazează toată homeopatia, dar cum Da. funcționează? Adică în doze mari toate substanțele sunt otrăvitoare. Da. În doze mari se poate Pe la produce dozaj. un efect în cascadă. Ok? Dacă când mă duc dincoace, am osmoză, nu am hrănirea directă. Am un control, am linii de control care merg de la unul la altul și de comunicare, care fac coerent organul. Da? Și acum, vedeți, asta este partea interesantă legată de cum funcționează. Dacă eu schimb aici un vector, l-am schimbat, aici sau dincoace, l-am schimbat, am întrerupt linia de metabolism în zona asta de aici, ăsta nu mai e metabolic, am schimbat, devine un hexagon haotic. Restul poate funcționa? Da, el se readaptează. Restul poate izola zona care a fost afectată și găsește alte drumuri. Nu se propagă? Ba da, se propagă. Dar poate găsi alte drumuri. Nu mai trece pe aici. Asta este o celulă banată. Bun? Dar informația poate să ocolească, să meargă mai nu știu cum și își găsește totuși cale de a ajunge unde vrea. Dar nu mai dreaptă, nu mai liniară. Dar ocolește zona banată. Ok? Deci asta este partea absolut interesantă prin care organismul își poate regla. Avem 4 mecanisme. Sustenabil, metabolic și fiecare dintre ele pe puncte sau pe muchie. Alea care sunt pe muchie au o problemă foarte interesantă. Sunt unite de vector. Vectorul ăsta al meu, nu de nod, ci de vector,
când plec de aici, cum ajung de aici dincoace, eu pun un vector. Vectorul respectiv este comun. Și ce dacă este comun? E foarte important pentru că ăsta îmi dă mie mai departe coerența întregului. Este el, sistemul respectiv, este nehrănit cu informații care să meargă rapid, dar devine coerent între vecini. Când unul pățește ceva, ceilalți îl urmează sau îl ajută să-și revină. Ca la stolul de păsări. E comportamentul de turmă. Și ăsta este comportamentul fantastic în care un individ e mai iute și ia într-o parte. Și ceilalți îl urmează. Dar poate să-l și izoleze. Sau îl poate izola dacă nu acceptă. Vedeți? Astea sunt 4 chestii care sunt fundamentale universal. Acum noi vă le explicăm pe fenomenul autoimun. Dar cred că ați înțeles suficient de mult acum cum se duce fenomenul autoimun ca să ne putem baza pe o dezvoltare ulterioară. Însă, să luăm partea de aici. E metabolic, metabolizează informația. Bun, foarte frumos. Pot eu să-l asemăn cu o particulă? O particulă care poate fi stabilă sau instabilă dacă are un automat latericial care o distruge. Pe ăsta îl pot asemăna cu o undă? Că îmi transmite în toate direcțiile. Unde mai am eu tipul de particulă undă? Am și pe sustenabil particulă și pe sustenabil undă? Cât de departe se duce spațiu coerent, cu alte cuvinte? Se comportă fenomenul autoimun în această relație tip particulă-undă? Da? Am o undă purtătoare care mi împrăștie informația și îmi asigură viteza și coerentizarea, dar și specializarea diverselor zone cu mecanisme clare. Mecanismul de dezbatere, de exemplu. Incoerența funcțională duce la crearea comunicării cu organismul intermediu microbiomului, care duce la portofolii de acțiune, care duce la, nu știu când am scris, care duce la rezultatele aleatorii, care duce la degradarea relației interne și așa mai departe. Și atunci, ca să funcționeze, ce am eu aici? Am niște senzori de presiune care îmi spune prea mult, e prea puțin și intră partea cantitativă în măsurare. Dar unde sunt pe vector sau pe noduri? Pe vector și pe noduri. Presiunea este pe vectori. Dar și nodurile au... Nodurile își pot modifica structura în funcție de presiune. De asemenea, nodurile pot accepta sau nu un vector în funcție de presiunea pe care o pune vectorul pe nod și pot răsturna sistemul de valoare. Pot răsturna. Adică, în loc de crearea comunicării cu organismul prin intermediul microbiomului, cum ar fi inversarea? Crearea comunicării cu microbiomul prin intermediul organismului. Cum arată crearea comunicării cu microbiomul prin intermediul organismului? Nu. Se cheamă epidemie.
Pentru că toxina bacteriană, de exemplu, poate provoca comportamente de pitește dintr-un colț, da? Pentru că o să mori. Și gândiți-mă cum au apărut epidemiile de ciumă. Da. Oamenii au simțit nevoia să se strângă împreună când unul dintre ei a fost bolnav și s-au murit toți. Deci ăsta este pe ecologia informației. Cum vă spuneam data trecută, ai dat un hapciu, ai aruncat câteva milioane de bacterii sau de virus în aer, aia plutesc acolo o perioadă de timp suficientă ca să ajungă în nori, picătură de ploaie, etc. Noi avem o gândire defectuoasă cu toții. Suntem educați să credem că bacteriile nu sunt adversari. Da, suntem educați să gândim. Dar de fapt, mecanismul biologic de gândire e ăsta. Dar nu s-au mulțit oare prin rezonanță înainte să vedem efectele fizice? Adică Ba da, noi toți avem actorii pe care îi cunoaștem. Comunicarea între bacterii, comunicarea între oameni. Haideți să zic asta. Dacă noi ne-am schimbat mentalitatea, Dacă am învățat să gândim, dacă ne-am schimbat mentalitatea și n-am mai considerat și am conștientizat că bacteriile, cel puțin, marea majoritate, nu ne sunt adversari, n-am mai face pipi pe noi de frică când auzim că vine bacteria și ne papă sau trebuie să iei nu știu ce. da, dragul meu, dar uite-te un pic aici. Nu, dar Noi avem comportamente tipizate? categoric. Nu, dar altceva vreau să spun, dacă ne-am schimbat mentalitatea asta, oare n-are avea un impact și asupra modului de manifestare a bacteriilor? Ba da. Tehnologia viitorului respinge antibioticul și se merge pe probiotic. Deja e o schimbare de... nici măcar probiotic. Nu ai nevoie. Dragul meu, deocamdată, nivelul ăsta de analize pe care îl fac eu cu voi e prea subtil pentru tehnologia actuală. Dar poate crea, într-adevăr, o tehnologie a viitorului care să protejeze sustenabilitatea și metabolismul. Dar aici trebuie umplut cu studii. În primul rând, pe mine mă interesează să înțelege structura de gândire, după care se pot orienta studiile ca să răspundă la aia, la elaltă, pentru că asta este totalmente coerent. Da. Am văzut ieri, sau ieri, cred. Pe BBC era prezentat, n-am pregătit o parte din emisiune, erau prezentate diverse studii fix pe rest al bacteriilor și ale epidemiilor, al bolilor, de fapt, al bolilor provocate de bacterii. Și era o doamnă de la un institut de cercetare din SUA care spunea că au rămas cu toții foarte surprinși și nu le-a venit să credă că au descoperit că bacteriile comunică între ele. Cum? Bacteriile, pentru a provoca îmbolnăvirea, trebuie să acționeze un hyper. Trebuie să acționeze simultan un număr suficient de mare de bacterii. Ca să acționeze simultan toate, produc o moleculă. Molecula aia e cea care e mijlocul, e vectorul de comunicare pentru bacterii. Tehnologia viitorului care vorbeau și colegii, ei încearcă să pună la punct noi medicamente, să spunem, care să inhibe dezvoltarea acelei molecule și atunci dacă bacteriile nu mai comunică între ele, în momentul ăla poți să ai oricâte bacterii cu care nu te mai îmbolnăvești. Da, dar poate că îmbolnăvirea ta este esențială pentru echilibru de mediu. Filmul e din 2010. Era film. Este o cercetare făcută și prezentată la TED în 2010. Și suntem în 2018. Vino aici. Și nu s-a avansat. De ce nu s-a avansat? Pentru că Ce anume? Asta este ceea ce zic ei. Bineînțeles. Nu vor mai acționa antibiotice pentru că vor fi bacterii rezistente la aproape orice fel de antibiotic, atunci vor fi nici cu asta. Da, poate să rămână. Quorum. Sensing. Quorum sensing. Da, da, da. Da. Quorum sensing in bacteria, da? Asta e ceea ce zic. Ăsta este. Dar dacă noi trăim într-un metabolism cu mediul și cu microbiomul și cu apa și cu... Da? Toate cele pe dimensiunile noastre proprii și începem să înțelegem cum arată, unde sunt vectorii, ce sunt pe noduri,
Eu cred că facem ceva. Ceea ce spune asta mă duce cu gândul la o medicină germană, despre care vorbesc unii. Și tot așa, aceea încearcă să înțeleagă, dincolo de medicina actuală, să înțeleagă mecanismele fine care pot duce Sunt importante aceste mecanisme fine. Nu putem face nimic decât dacă înțelegem. clar, dacă ai spus tu sigur așa este. Sigur așa este, uite de câți oameni au murit luând în considerare aberațiile care le zic ăia. Așa. Ideea e că hai să nu știm care ce spune medicina. Domnul profesor ne învață să fim deschiși. Tu deja ai spus o etichetă clară. A discovery that fundamentally changed the way we think about microbes was made while studying a peculiar Ia vă rog, uitați-vă un pic. called Vibrio fischeri. In the dark, colonies of Vibrio fischeri are bioluminescent. Although these bacteria can survive as planktonic forms in marine environments, Vibrio fischeri predominantly lives in symbiosis with certain marine animals, such as the Hawaiian bobtail squid, Euprymna scalopes. The bacteria colonize and receive nutrients inside the light organ, a structure located in the squid's mantle cavity. The bacteria glow only under certain conditions. The genes needed to make light are off when bacterial cell densities are low, such as in seawater, but turn on under crowded conditions, such as in the light organ of the squid, when enough cells are together to make a visual impact. How do cells know they've achieved an adequate number of nearby individuals, that is, a quorum, before turning on their luminescence genes? It turns out that this phenomenon, called quorum sensing, is only loosely associated with cell numbers. Induction of a quorum-sensing gene system requires the accumulation of a molecule called an autoinducer. After a cell produces an autoinducer, the molecule rapidly diffuses out of the cell. The more cells in a given space, the faster the autoinducer builds up, and the more likely it will re-enter cells and trigger the luminescence response. Under laboratory conditions, the artificial addition of the autoinducer to the appropriate concentration will even cause cells grown at low density to glow. The Lux system of genes mediates the bacterium's bioluminescence. In this system, Lux genes are initially expressed at a low basal level, leading to the production of a small number of Lux proteins, including Lux-I and Lux-R. Lux-I synthesizes the autoinducer, which in the case of Vibrio fischeri is a chemical called acyl homoserine lactone. The autoinducer quickly diffuses out of the cell, typically without a chance to interact further with the Lux system inside the cell. However, when the autoinducer is at a high concentration outside of the cell, as in crowded conditions, a number of these molecules are likely to re-enter the cells and bind to the regulatory molecule Lux-R. The Lux-R autoinducer complex binds to the operon and activates transcription, enhancing the expression of the target genes. Thus, more Lux-I and more autoinducer are produced, which will ultimately further enhance the expression of this operon. The enzyme responsible for light production, luciferase, consists of the products of the Lux-A and Lux-B genes. Bun, îl aveți, îl puteți vedea până la capăt. Seamănă cu ce v-am spus eu? Haideți să mai luăm ceva. Synchronized metronomes. E același fenomen, dar numai exprimat în plan fizic, nu biologic, dar fizic. Load-in clock reaction. Bun. Primul care a observat a fost Ilia Prigogin. Și asta în parte în studiu. And pour the 120 milliliters of 30% hydrogen peroxide. Then add 210 milliliters of distilled water.
And here we have our first solution. To prepare the second solution, we will need to weigh the materials. Take a large glass and pour the 14.3 grams of potassium iodide and then add the 200 milliliters of water. As the solubility of potassium iodide in the water is not very high, in order to accelerate the solution, heat the mixture on a hot plate. Once the potassium iodide is fully dissolved, add into the beaker 1.5 milliliters of a concentrated sulfuric acid. Thereafter, we bring the solution up to a volume of about 1/3 liter. Now, let's prepare the last third solution. After the reaction begins, first solution turns yellow and then it becomes dark blue. After that, the solution is decolorized and the cycle repeats. That is why this reaction is called chemical pendulum. After each cycle, the reaction slows down and the next cycle takes a little longer. The essence of this reaction is the oxidation of malonic acid with hydrogen peroxide. This produces carbon dioxide and water. The reaction has a complex scheme. Mă rog, seamănă cu ce am descris eu pe model. Bun. Adică, la ce am vrut să ajung? Este ceva aplicabil pe medicină, pe viața socială, pe fizică, pe chimie, pe ce Dumnezeu mai e. O fi și în fizica atomică? Poate, nu știu. Că nu cred că s-au observat chiar atât de fin lucrurile. Sunt o condiție, domnul profesor. Nu e important. Să nu ne imaginăm că am ajuns să cunoaștem Nu. ceea ce stați puțin, că avem o problemă. Problema uriașă și eu doar am sesizat cum e conceptul asta. Și e și de înțeles într-un fel. Foarte mulți, legat de medicină, foarte mulți medici au un orgoliu despre o bună dreptate extraordinar de mare. Din păcate, pentru mulți dintre ei, ceea ce ei nu înțeleg în momentul ăsta, sau ceea ce ei nu cunosc, nu există. Deci, pur și simplu, e Dragul meu, eu știu ce-mi spui tu. E corect ce-mi spui. Dar, vezi, câteodată e nevoie de o generație, 2, 3, ca să schimbe model de gândire. Oamenii gândesc cum gândesc. Pe de altă parte, nici instrumentul ăsta poate fi, are limite de utilizare. El merge pe spațiu coerent. Nu știu dacă se va duce pe oricât de departe în studiul naturii a Universului, etc. S-ar putea să aibă niște limite unde spațiul nostru devine incoerent. Ok? Cât înseamnă generație? Păi 20-30 de ani, dar în momentul în care am băgat niște automate radiciale aici, spațiul meu devine incoerent. Bun? Dar dacă eu vreau să creez un model coerent prin care să sistematizez, știu și eu, instituțiile statului, ăsta îmi permite să pun în sistem pacea lumii, care creează coerență, ăsta funcționează. Să văd care sunt problemele mediului, le văd, le determin, găsesc și cum se pot remedia. Pe ceea ce înseamnă coerență. Mie mi-ajunge. Da. Referitor la fenomenul imedia, cum s-ar putea, este la cei care nu mănâncă, oamenii care nu mănâncă? Da, coerența poate fi totală, atât de totală încât să nu aibă nevoie de prea mare lucru. Da, e oarecum gen boală autoimună sau este o... Nu. Nu e boală autoimună, ține de cu totul și cu totul altceva. Ține de... Adică este adevărat, este fals, adică ceea ce citim sau ce... Ține de nuclei talamici. Ok? Ține de modul în care își stăpânesc visele. Trebuie să ajungi să-ți controlezi destul de bine sistemul vegetativ. Da? Hai să ne uităm la o singură chestie, habenula. Și plexul solar. Sigur, relațiile dintre componente sunt cele care contează aici.
habenula e o bucățică din creier care poate fi, este în zona talamusului. Habenula e o chestie mărunțică care te ajută să-ți optimizezi, practic, cheltuielile de energie și să poți continua efortul pe care îl faci o vreme îndelungată fără să te prăbușești. Bun? Dar pentru asta nu ai vise haotice. Reușești să-ți controlezi visele haotice. Nu e greu. Dar asta e altă cunoaștere. Nu e un fenomen permanent, nu se permanentizează, ci este temporar. Nucleii habenulari. Rolul este în motivarea și comportamentul, bun, și fiziologia addiction. Intră de asemenea în adicția de droguri, tutun, alcool, pentru că te fixează acolo și nu-ți mai dă drum. Dar dacă e folosit într-o manieră inteligentă, devii workaholic și nici nu obosești, nici nu te oprești. Vedeți aici? Bun? Dar asta este un studiu mai complicat un pic. Însă e de înțeles. Să înțelegem că este posibil din punct de vedere biologic și... Da. Cu antrenament. Cu antrenament și, uite, nicotina. Orice se poate întâmpla, inclusiv miracole, dacă noi studiem natura și studiem legile. Deodată ce am vrut să vă arăt, sunt aceste legi care au o foarte largă aplicabilitate pe tot ceea ce înseamnă sustenabilitate. Pentru noi, sustenabilitatea și metabolismul sunt sursa vieții și a echilibrului pe pământ. Deci, din punctul meu de vedere, e un lucru bun pe care îl putem studia și care de a rezolva probleme. Printr-o analiză detaliată, găsim soluții care sunt punctuale. Bun. Cam asta a fost. Nu închid? Avem o întrebare. Da, pune întrebarea. De ce ați plecat din 3, din rețeaua 3? De ce a plecat din rețeaua 3 când ați început? Pentru că azi am avut intenția să studiem metabolismul. Ok. Bun. Pentru că sustenabilitatea am studiat-o anterior și avem destule pagini despre ea, dar ca să înțelegem cum funcționează metabolismul, nu aveam. A doua întrebare. Da. Ce ați completat acum a fost direct pe nodurile atât informația pe noduri mari cât și pe noduri mici. Dar noi avem, dacă continuăm modelul anterior, avem deja informație completată pe noduri mari. Da. Noduri mari la nivelul 3-4 vom avea numai anumite noduri necompletate. Da, dar eu am luat ceva, puțin, acel puțin pe care l-am luat, da? A fost cu un scop foarte clar. Am luat o bucățică mică, pe care am început să fac o analiză scurtă, pentru că va buipa pe pasiunea și n-am dus-o până la capăt, ca să vedeți cum arată un ciclu total. După ce ați înțeles, de fapt, cum se creează. Ăsta a fost scopul. Să înțelegeți, pentru că ăsta este parte din procesul de ducere la bun sfârșit al unui proiect. Și acum, pe final, pentru că mai avem câteva minute, gândiți-vă la ce proiecte vreți să luați și cum vă puteți agrega ca să formați echipe de proiect. Deci o să continui așa, pe cel cu microbiomul la care da. am aflat și cine dorește să alăture. Da. Mitică dorește, ajut și eu. Ajut și eu cu plăcere în funcție de timpul care mai rămâne. Și Sergiu, că și el a lucrat cu mine. Și Sergiu? Da. Foarte bine. Cred că încă dorește. Ok? Alt proiect. Am uitat.
Vezi? Era să uit. Mai țineți minte ce a făcut Maria? Maria, când a făcut, ce a făcut Maria a fost cum arată informația la nivelul 0 de granulație sau 1, cel mai mic, pentru că pe vectori va circula informație. Iar când merg, dar nu vom face anul ăsta, vă promit că nu, pentru că deja este mult prea mult, asta este informație care poate fi captată, prinsă, cu răspuns reflex pe un portofoliu digerabil de către nodurile respective. Asta va continua cu studii mai profunde, asta ca și automate laticiale, ca și feedback-ul de gradul 2, ca și multe alte, sau de grad superior. Alea nu mai vrei, că sunt deja... Nu, n-ai combinatorica foarte mare. Da. Astea sunt instrumente care se pot desfășura mai târziu printr-un efort foarte mare științific. Deci avem verde sunt 300 de feedback. Da. Dar ca să putem... Deci cu ăsta se încheie începutul, că începutul ăla a fost mare. Ciudățenile astea, nu? Avem acum un arc cu finalul destinat recuperării echilibrelor prin sustenabilitate și metabolism, în care putem, cu o interfață relativ prietenoasă, să determinăm strategii și să punem informații. Și avem partea asta care este foarte mare, în care vedem nivelul de valabilitate și până unde se duce și cum arată, cum crește acest univers al nostru până la spațiul curent al informației. Ok. Deci asta nu mai este o problemă prezentului, este o problemă viitorului, pe măsură ce oamenii se specializează, pentru că aici sunt câțiva care s-au specializat, Claudiu, Maria, Grigorina, Andrei, care nu este cu noi, este online, de exemplu, s-au specializat profund. Ani de zile am lucrat împreună. Dar pentru ceilalți care vor trăi între oameni și lucrează cu oameni, nu cu teorii, e important să găsim drumul optim de a-i face să înțeleagă un mod de gândire care ne poate salva. Cam asta este. Mai avem întrebări? Eu mai am. Te rog. Vectorii mari, to be, to do, așa, se fragmentează și în vectori mai mici, corespunzător. Da. Se fragmentează corespunzător distanței pe care o parcurg. Asta avem și experiență. De exemplu, franceză, etră, conetră, etră este cel mare, conetră este o bucățică din etră. Se poate fragmenta. E corect, așa este. Bun, și vectorul, când completăm pe vector și ne uităm ce fel de verb avem, conține toate sensurile, atât pe cel mic cât și pe cel mare? Adică to be era de aici până aici, dar pe noi ne interesează numai bucățica asta. Da, e adevărat, însă pe mine mă interesează când intru pe vector ce treabă are de colo până dincolo. Okay. N-am un limbaj suficient de agregat, suficient de rafinat în limba omenească ca să-i găsesc un omolog funcțional în dicționar. Da. Bun? Bine. Deci vă rog, discutați unii cu alții, cum vă agregați în echipe de lucru, alegeți-vă proiectul. Da, voi vă faceți treaba voastră.
iar ceilalți ați învățat suficient ca să aveți o imagine cum se folosește schema de gândire ca să puteți duce cu content în limbaj omenesc. Bun, mulțumesc!